asta ne vom juca Pet Simulator. Și nu știu ceva băiatul ăsta. Și astăzi ne vom juca Pet Simulator împreună cu Wolf. Ca să vedem. Nu pare rău. Și da, avem aici foarte multe pănuți. Și aici avem niște peturi. Ce facem cu ele? Le cumpărăm. Ne-a plecat un cheater de ăsta, ok. Oricum avem foarte multe. Ce ne-a dat? Cheater. Sticker, epic. Pig. Ce tare. Bun, hai să mai dăm. Hai să deschidem următorul mapă. Mai trebuie să deschidem acesta. Lasă-mă. Mergem în continuare. 75. 75.000. Hai să mai cumpărăm bani. Dă-mi drumul, mă, așa. Mergem. În continuare. Hai, nu să dăm aici. Pară. Așa, bravo. Bravo. Bun, acum cumpărăm. Opa. Yeee! Mamă, câți bani! Mamă! Cred că avem celele mai multe bani de lume. Ce e aici? Ce trebuie să fac, nu știu, aici? Have don't așa complete de pet. Nu știu ce zice. Eu iau banii și am plecat. Vreau acasă. Opa, mărușca și așa. Păi vreau aici mai bun. Ia, cine dă? Lola. Ok, ciudat. Vreau ceva mistic, adică ceva foarte bun. Tot ăsta. Vreau ceva foarte scump. Of. Pane pică și ăsta, gata. Nu mai deschid deloc. Da. Bă, frate, eu nu mai deschid nimic, mă enervează de asta. Dați ăștia. Și ce-mi dă? Ce-mi dă? Oh my god. Oh
Băi! Yay! Oh my god! Unde e? Oh my god! Și dacă nu mai folosesc astea două. Legendary, ia uitați. Mamă! Bubuie capul. Ha, ce-am zis? Mă rog. Bubuie! Uite, aici pot să fac ceva. Nu. Pot să fac mai multe. Mergem pe drum și acum avem prieteni foarte buni și mergem să fie mai buni și mergem acum foarte bine, acum mergem pe drum și mergem cu prieteni și e bine, cu inima mea e foarte bine. Mergem pe drum și vin acum. Am prieteni foarte bine și mergem mai departe și acum. Și mergem acum. Tare muzica mea preferată. Mama, avem foarte mulți bani. Cred că dacă se uită foarte multă lume la mine, zice, bă, frate, dar nu ai curășură mulți bani atâta. Ei, dacă vreți, lucrul cel mai bine este să lucrați. Nu, dacă se termină, e repede bani. Dacă ce vine, e repede bani, pardon. Următorul. Mamă, unde am ajuns? Us. Noi mergem mai departe. Nu avem nicio treabă. Mamă, de unde suntem, mai frate? Opa, nu pot să cred. Opa. Bun. Băi! Mi-a dat un pet, ok. Uite, na, hai, deschide. Mamăi! A deschis. Bă, mulțumesc pentru omul acela. Mi-a dat ceva foarte tare. Deschide-mă. Ok, hai să vedem unde mergem. Unde mergem? Opa! Mergem mai departe. Deci pentru acest video vreau să strângem 30 de abonați. Oh my god! Shop! Nu pot să cred! Ce drăguț! Acum e altă versiune. Tare.
acasă. Mergem acasă. Am acasă. Acum acasă. Ok. Zice că nu știu cum, că nu știu unde. Da, mă, frate, ia ce aici. Aici sunt toți petuli, toți peții, peturi. Nu știu cum să zic. Avem 10 peturi până la 150 de peturi. Aoleu, trebuie să bucim. Acum am devenit foarte nebun. Deci am 10 peturi. Ok. LOL, pot să dau și mai tare, da, mai sus, dar cum, doamne? Cam 14 peturi. Ia, deschidem ăsta. Deschidem. Ia. Wow, ce tare. Noi acum suntem foarte sus. Bă, vedem că a deschis poarta. Trebuie foarte mult bani. Ia, deschidem și ăsta. Te rog, ceva bun. Nimica bun. Numai ceva prost îmi dă. Mă mir că mi-e dă și mie ceva foarte tare. Ok. Deschidem și ăsta. Ia. Ma, câine. Deschidem asta. Cine pică? Eu noi deschid asta. Nu zice nimeni nimic. De ce? Că toată lumea pe comentarii că dăm toate peturile din acest video. Facem toate peturile de aici. Asta am deschis-o. Asta n-am deschis. Bun. Asta l-am deschis. Ok. Asta. Bine. Deschidem și ăsta. Mica, wow. Și ăsta. Wow! Bă, chiar îmi place. Deschidem. Elefant auriu. Ce tare. Ok, rare. Deci o să ne uităm la final câți peturi am luat. Mai multe. Deci. Oh my gosh! Ne-a dat cineva pe gratis. Oh my god. Oh my god. Da. Oh my god. Bun. Wow, moiță, cactus, veveriță, mamă, dar câte am deschis? 26 de peturi, oh my god, wow. Nu mai e full? Oh my god! Oh my god! Câte peturi am! Oameni buni, cam atât e episodul de asta. Dacă v-a plăcut să-mi dați like și subscribe. Pa!